genul programului talk show. Bine v-am regăsit, stimați telespectatori. E frumos ce se întâmplă în România asta noastră mare și frumoasă. Nu, până să ajung la temă. Stați așa, că nu. Tema de astăzi, după cum anunțam și aseară, e frumoasă și e bine ce s-a întâmplat. Da, până la temă. Nu. A venit astăzi anunțul, femeile vor ieși și ele la pensie la 65 de ani. Bun, ok. Toată lumea din clasa politică a zis că noi, când o să ajungem, noi o să facem și o să dregem și se încordau care mai de care. Vă spun eu un singur lucru. Statul ăsta meschin și de 3 lei, ca să nu zic altcumva, ne ia banii tuturor, da? Și asta mă enervează când vine stânga la putere. Că știți, încep pomenile. Hai să mai dăm și la pensionari, hai să mai dăm... Mă, dar la salarii când dați, frate? Că eu trebuie să stimulez munca. Bun, e normal ca după 30, 50 de ani de muncă, da, 35, 40 de ani de muncă, grupe, muncă grea, să ai o pensie normală și corectă și așa. Da, prea mulți milogi stau și eu nu pot să-mi iau salariu pentru că e salariu minim pe economie și așa plătesc toți patronii în funcție de ăsta, deci n-ai voie să dai mai jos de salariu minim pe economie și ăla e mic, e, cum să vă spun, e atletica. Adică hai să fim serioși la prețurile care sunt în România și nu poți să pui pe același plan unul care muncește cu un pensionar. Înțelegeți? Deci e mare problemă din acest punct de vedere. Pensionarul nu mai cumpără și a cumpărat o viață. Ar fi trebuit să aibă bani să-și cumpere o viață întreagă. Da, haine, una, alta, știi, nu mai trebuie atâtea haine, nu mai are nevoie de atâta lux. Deci el ar trebui să se rezume. Deci pensia să fie un pic mai mică decât salariul. Așa ar fi normal. Nu mă jurați, stimați pensionari, că nu vreau să vă scadă pensiile, nu de asta zic. Zic că tot timpul suntem loviți, da? Am plătit și plătim o viață întreagă la fondul de pensii, da? De nu ne vedem. Și ei tot măresc vârsta de pensionare și tot măresc vârsta de pensionare și noi murim înainte să mai prindem pensia, unii dintre noi. Înțelegeți că eu nu mă aștept să ajung la 65 de ani după o viață de muncă stat aici aproape în fiecare seară cu dumneavoastră de vorbă și cu invitații, plus altele și altele, știți? Că, adică e de muncă. Bun. În alte ordine de idei, nu mai pot cu ăștia cu băncile. După ce m-au lăsat pe mine, știți că e vorba de planul 100. În planul 100 e o șmecherie inventată de unii. În planul 100 se cuprind niște oameni acolo la asigurări sau la bănci la care crezi tu când te duci ca să ți se facă asigurare sau ți se cere să recomanzi tu, da? Te sună unul și zice, domnule, dacă nu vreți să vă faceți asigurare, nu puteți să-mi recomandați pe cineva, știți că facem noi asigurări? Nu. Bun, cu mine au terminat-o că știu că nu mai am. Băi, fraților, uitați numele de Mihuleț, că nu ne trebuie nici prima casă, nici asigurare, nu, uitați-o. Deci ăștia de la bănci, sună unul pe nevastă. Bineînțeles că eu cu soția mea avem așa, o relație foarte deschisă și cu cărțile pe față, că nu se putea altfel. Da, cum trăiești cu nebunul în casă, da? Bun. Și zice, mă sună unul astăzi și zice, nu vreți să ne întâlnim? Și zice, da, nu vreau să ne întâlnim, că eu nu mă interesează prima casă. Dar știți că nu știți despre ce e vorba. Vin la dumneavoastră la serviciu, auzi, mă, insistent, mă, derbedeu. Deci, frate, nu vreau nimic de la tine, nu vreau... Știu și cine a recomandat, că a spus... Dar cine v-a dat numărul meu de telefon? Că noi nu avem relații cu băncile, nici eu, nici nevastă mea. Nu avem credite, nu ne-am băgat în prostiile astea. Știți? Deci, vorba aceea. Deci, uitați, fraților, din bănci, care vreți să ne faceți foarte mult bine. Nu vrem banii voștri. Stați acolo, țineți-i. Nu vreau să mă bag dator. Vreau să mor sărac. Da? Bun. Da, oricum. Insistent, mă, omul. Nu vă spun. Bine, nu mai insist foarte mult cu asta, pentru că ciclic așa se găsește câte unul să mă enerveze la telefon, să-mi vândă el pielea ursului din pădure. Păi nu vreau, frate. Nu, lasă-mă pe mine să muncesc, să fac ce știu eu și să-mi câștig banii. Nu vreau să-mi dai nu știu ce mari beneficii. Bun. Minutul de descrierea frunților, dar înainte vă prezint invitatul. O să vedeți că în emisiunea asta nimeni nu-i ce pare.
Așa ziceam la început. Colegul meu, de data asta zic colegul meu, deși eu nu sunt la referendă, dar el e la referendă și nu e în uniformă de data asta. Colegul meu, inspectorul principal, preotul Bogdan Nițu, bine ați venit, părinte! Bine v-am regăsit, iată, într-o nouă postură care îmi face deosebită plăcere. Ați vorbit de cele spirituale, pentru că ați sfințit Este și momentul, biserica... se apropie postul Crăciunului, postul nașterii Domnului. Că nu scăpați, că noi avem o emisiune de profil pe care o realizează tot subsemnatul. Și venim la Cuvinte cu Rost să filmăm bisericuța polițiștilor din incinta Inspectoratului de Poliție al județului Hunedoara. Despre asta vorbim astăzi, dar înainte. Tot m-am întrebat, la ce folosește decapotabilă? La ce folosește o mașină decapotabilă, fraților? Deci pus să te bate vântul, eu cum stau rău, nu mai am nici păr, mă trage curentul, mă umflu tot, nenorocire. Am cască albă, da, am cască albă, mulțumesc, regia. Deci, cum mă trage pe mine curentul, eu n-aș putea să merg într-o decapotabilă. Cum deschide cineva fereastra, cum eu zic, băi, e o problemă, știți, cu urechile, da, nu port vată în urechi, că nu suport, și cu casca e foarte greu, vedeți, mi-am luat una ca să stea pe după ureche. Deci stai tu, a venit ăla cu lăstunul de la Suzuki să ia locul de parcare. Stai tu în mașină, că uite, eu mă bag lângă tine și am decapotabil. La asta folosește. Deci acum am prins și eu, fraților. Bun, lăsând la o parte gluma, încă o dată bine ați venit, părinte. Bine v-am regăsit. A fost ieri o zi foarte importantă și pentru Inspectoratul de Poliție al județului Hunedoara, dar și pentru dumneavoastră personal. Vedeți, acum nu mai spun la Bogdan, colegul, chiar așa, că, știți, s-a târnosit în limbaj bisericesc, așa se spune, s-a sfințit biserica cu hramul Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință, dar și Sfântul Mucenic Mina, ocrotitorul celor păgubiți, bisericuță la care ați lucrat cu multă, știu eu, cu mult efort, cu multă râvnă, da. Râvnă, într-adevăr. Este o realizare, spunem noi, spirituală, o realizare deosebită pentru Inspectoratul Județean de Poliție. Este o inițiativă unică în țară prin aceea că reunește în același cadru, iată, deja sacralizat prin această slujbă deosebită de sfințire, două edificii, unul religios și unul laic, dar având legătură ambele cu poliția, în sensul că pe lângă acest lăcaș de cul la care ați făcut referire, purtând cele două hramuri, și vom vedea legat de Sfântul Mare Mucenic Mina de ce am ales tocmai acest hram, și un monument dedicat polițistului român, cel care de multe ori este hulit, este blamat, este acuzat pe nedrept sau pe drept, asta este altă discuție, dar merită undeva în țară să existe un loc în care polițiștii să se simtă mândri că sunt polițiști și oamenii să se simtă protejați, să se simtă ocrotiți de două ori, și de brațul ferm al legii și de mâna lui Dumnezeu. Și iată că am reunit aceste două aspecte, biserica și monumentul dedicat polițistului român, printr-un ansamblu arhitectural intitulat Glorie polițistului român. Chiar așa este și scris pe frontispiciul acestui obelisc, care poartă însemnele poliției române, stema poliției și o cruce, pentru că majoritatea polițiștilor sunt creștini, indiferent de confesiune, dar sunt creștini și împărtășesc valorile creștine, care se regăsesc și în mare măsură în codul penal. Spuneam și cu alte ocazii că între Sfânta Scriptură și Decalog, ca să ne referim doar la cel mai cunoscut cod de legi. Decalog, cele 10 porunci, ca să le traducem telespectatorilor, da, așa. Cele 10 porunci și codul penal, nu există foarte mari deosebiri decât în ceea ce privește limbajul, modalitatea de aplicare și așa mai departe. Dar în linii mari, să nu ucizi, să nu furi, să nu minți, să nu săvârșești aceste păcate, se regăsesc sub o formă de infracțiune, să spunem, în legea penală. Așadar, nu, stați un pic. Aici se regăseau, că acum încet, vedeți, zice acolo, să nu fi desfrânat. Acum deja băieții ăștia s-au dezincriminat anumite fapte, asta este o altă discuție, dar respectând decalogul... Nu, e o discuție pe care trebuie să o purtăm, știți de ce? Pentru că ieri în alt preasfințitul Laurențiu Streza, mitropolitul Ardealului, cel care a condus soborul ierarhilor și preoților care au
participat la această slujbă impresionantă, care mie îmi dă fior de fiecare dată când se întâmplă și am fost, credeți-mă, stimați telespectatori, am filmat, am fotografiat și așa, dar de fiecare dată e altfel și o emoție specială. Deci spunea înalt preasfințitul Laurențiu Streza, dom'le, unde se termină omul social și omul religios? Că noi toată lumea face așa, feliuțe, jumătate, când ne convine, zicem, aici e marea problemă, duplicitatea noastră, când ne convine suntem creștini, când nu, în marea majoritate a timpului nu ne convine să fim creștini. Și atunci avem o problemă mare. Regia, avem pregătit filmul? Hai să vedem. Hai să vorbim și pe imagini, pentru că, după cum v-am spus, și colegii mei și eu am fost și am filmat împreună, să zic așa, cot la cot cu ei, eu n-am slujit, deși am avut invitație. Aici vedem ce se întâmplă în Sfântul Altar, Sfânta Masă, pe care se pun icoanele celor 4 evangeliști, în cele patru colțuri. Matei, Marcu, Luca și Ioan. Se pun părticele din Sfintele Moaște ale Sfinților Mucenici, respectând o veche tradiție creștină. În primele secole, bisericile creștine erau ridicate chiar pe mormintele mucenicilor. Practic, sângele martirilor este esența din care își trage seva credința creștină. Și uite, aici e un moment foarte important, pentru că toată lumea nu înțelege și nu știe ce se întâmplă și ce se petrece. Am avut o inițiativă, nu am pus camere în Sfântul Altar pentru a respecta caracterul sacru și tainic al slujbei, dar am pus camere în biserică, astfel încât pe mai multe monitoare, 4 monitoare amplasate în curtea exterioară, în curtea bisericii, să poată și credincioșii adunați în număr destul de mare să urmărească Sfânta Liturghie și astfel să înțeleagă cât mai mult din mesajul religios care s-a transmis și care a fost foarte bine și foarte succint, concret și lămuritor explicat de înalt preasfințitul Laurențiu Streza. Da, asta m-a impresionat iară. Profesorii de liturgică se vede întotdeauna. Deci, înalt preasfințitul mi-a fost profesor de liturgică și mie și întotdeauna în facultate a fost o plăcere să-l ascult și să fac cu el această disciplină extraordinară. Liturgica fiind disciplina teologică care tocmai explică slujbele religioase, rânduielile. De ce? Cum se întâmplă? De ce se întâmplă? Când se întâmplă? Cum se întâmplă? Deci totul are lucruri foarte importante. În biserică, în ortodoxie, totul are o semnificație. Important este să dorești să o înțelegi și să o trăiești mai ales. Deci nimic nu se întâmplă aleatoriu, să spunem. Da, aici este un moment din Sfânta Liturghie. Trebuie spus că bine, a fost și timpul scurt, montajul, de fapt brutul de la Sfințire e mai atot cuprinzător, să zic așa, am filmat mai bine de 2 ore și ceva. Și absolut tot ce se întâmplă și cu Hrisovul, cum se semnează, cum se pune, ce se pune în Sfânta Masă, Sfintele Moaște, absolut tot. Inclusiv înconjurarea bisericii și evangheliile care s-au citit, dar timpul fiind foarte scurt în emisiune, colegii au făcut un montaj și mulțumesc colegului Andrei Circo, el a făcut acest montaj. A fost multă lume și uite, colegii polițiști sunt acolo, îmbrăcați în uniforme. Da, este o comuniune spirituală între polițiști și credincioși, toți reuniți sub același altar, sub aceeași duh al rugăciunii. A fost impresionant, chiar credem că poliția își schimbă oarecum imaginea în bine, sperăm noi, prin această deschidere față de societate, prin a răspunde la nevoile spirituale ale societății, pentru că știm că și biserica are o pondere importantă, o credere în rândul populației, ca și poliția de altfel. Și nu întâmplător am ales acest hram, vă spuneam, Sfântul Mare Mucenic Mina fiind ocrotitorul celor păgubiți, adică al celor care au fost victime ale infracțiunilor, cum spunem noi, în limbaj polițienesc, al celor care au suferit pagube materiale, au fost furați, au fost tâlhăriți, au fost înșelați, adică tocmai infracțiunile care fac obiectul activității noastre cotidiene pe linie polițienească. De ce să nu le combinăm? Cele două nu se exclud. Cineva a întrebat, bun, și acum nu mai faceți anchetă că vine Sfântul Mina? Nu. Sfântul Mina nu face anchetă în locul nostru. Ancheta penală este un aspect al activității noastre foarte important, dar de ce să nu le dăm credincioșilor posibilitatea să aibă o susținere spirituală? Am văzut câteva fragmente
din pictura impresionantă pe care o aveți înăuntru, iată și monumentul. Da, vă spuneam despre sigla poliției și crucea. Da, deja încep să se repete imaginile în buclă. Mulțumesc colegilor din regie, mulțumesc Andrei Circo, Ionuț Ilișan și subsemnatul a filmat. Da, Alin și Camelia. Alin avea o curiozitate pentru că tot aveți acel lanț la gât și, bun, foarte multe discuții au fost ieri pe Facebook. Ne povesteam cu cineva, niște oameni și binevoitori și mai puțin binevoitori, care au spus: n-ați văzut ce lanțuri și ce cruci. E aur, așa e, domnul. Mi-ar plăcea să fie aur. Eu cred că este aur. Tuturor ne-ar plăcea să avem. Crucea lui Hristos nu poate fi decât din aur. Nu este, vă dați seama că nu este. Și pe mine m-au întrebat foarte mult pe cine am tâlhărit de am așa un lanț. Nu este vorba despre o valoare materială, este o valoare spirituală aici. Normal că este impresionant, veșmintele preoților și ale ierarhilor sunt impresionante pentru că îl simbolizează pe Hristos și Hristos nu poate fi decât strălucitor. Dar valoarea materială este oarecum relativă, nici nu are rost să ne gândim foarte mult la ea. Deci, hai să spunem tuturor că să risipim mitul ăsta că, Doamne, lanțuri, cruci, engolpioane, toate sunt din aur, sunt din... Vă dați seama ce bogăție! Nu suntem maneliști, suntem... Nu, în primele secole potirul era din lemn și inimile preoților și ale credincioșilor din aur. Cineva spunea oarecum că acum ar fi invers. Nu este adevărat. Potirul poate fi și din aur, poate fi și din alte materiale, și aurit, dar trebuie ca inima noastră să fie... În orice caz, nu crucile pe care le purtăm la gât sau pe care le poartă omului, ci crucea trebuie purtată în suflet, după cum se spune. Și oricum nu sunt din aur, ca să spunem lucrurile astea, că cine știe, ne mai trezim cu nici din argint. Mâna, nici măcar din argint. Da. Nici măcar din argint. Bun, hai să ajungem la câteva date tehnice, pentru că e o bisericuță frumoasă, zic eu, foarte bine structurată și foarte bine dimensionată pentru nevoile pe care este destinată să le deservească. Câteva date tehnice. Da, este, vă spuneam, o deschidere a poliției față de comunitate. Inspectoratul Județean de Poliție Hunedoara are un mare avantaj, acela de a avea o curte impresionantă ca dimensiuni, căreia îi lipsea ceva. Nu știu dacă foarte mulți au observat, în acea curte existau două alei care se intersectau la un moment dat, formând chiar o cruce. Și în acea cruce noi am dorit să zidim din temelie această biserică. Am dorit să amplasăm și acest monument. Lucrările au durat aproximativ un an. Au fost lucrări susținute. Deci un an de zile și am filmat și am fotografiat și când s-a pus piatra de temelie. Da. Un prim telespectator care dorește să intre în legătură directă cu noi. Bună seara, sunteți în direct. Bună seara. Alo? Alo, bună seara, Doamne ajută, Domn Părinte și Dumnezeu să mă binecuvânteze. Doamne ajută. Două remarci pot avea. Deci, felicit Inspectoratul de Poliție al Județului Hunedoara și în special pe părintele meritul de la meu este relativ prin inițiativa pe care a avut-o. Sunt vecin acolo cu dânsii și mă bucur nespus de mult că am unde să mai aproape să îmi descarc sufletul din punct de vedere spiritual. Și iată o idee: responsabilitatea socială a unei instituții de stat. Ceea ce, să știți, sincer să fiu, responsabilitățile sociale în societatea de astăzi cam lipsește. Felicit încă o dată și este un prilej de bucurie pentru orașul nostru că a făcut încă o premieră. După câte am înțeles, este unica biserică dintr-o instituție din cadrul Ministerului de Interne. În cadrul poliției, mai exact. Da, în cadrul poliției, mai exact. Doamne ajută, vă mulțumesc, domnul Marius Boldor, și vă mai așteptăm în legătură directă cu noi la punctul de vedere. Oamenii apreciază. Da, ne bucurăm, asta a fost și intenția noastră.
aceea de a veni în întâmpinarea oarecum a societății. Polițistul nu este doar acela care aplică stricto sensu legea, este și acela care în spatele uniformei este om și el are nevoi spirituale. Chiar colegii noștri au fost primii beneficiari, să spunem între ghilimele, ai acestui Sfânt Lăcaș, în sensul că ieri, după cum ați văzut, au venit în număr foarte mare să se roage. De ce nu? Meseria de polițist sau această profesie care nu se termine odată cu terminarea programului de lucru, are foarte multe privațiuni, foarte multe riscuri, poate chiar dileme morale la un moment dat și de ce nu și polițiștii au dreptul să se roage într-o biserică a lor care să le aparține, au dreptul să își boteze copiii acolo și în felul acesta să se simtă legați pentru totdeauna de acel loc, să se cunune, de ce nu, tineri polițiști acolo și să-și lege oarecum destinul de o instituție în care ei lucrează și la care trebuie să le facă plăcere să se raporteze. Să nu perceapă ca un loc în care ai terminat programul și trebuie să pleci cât mai repede acasă. Un an a durat construcția, din ce e făcută? Este o biserică pe structură de lemn. Am încercat să respectăm arhitectura tradițională a bisericilor din această parte a țării. Proiectul aparține doamnei arhitect Angela Călăuz. Este într-adevăr o operă mai elaborată în sensul că pe lângă lemn există izolație, există alte materiale intermediare și aplicată pictură în tempera de către un pictor bisericesc, spunem noi, foarte priceput din punctul nostru de vedere, în sensul că care a mai pictat în județul Hunedoara. Am mai pictat mai multe edificii, domnul Constantin Bumbu, și chiar acum se află undeva în zona Clujului, a fost prezent și dumnealui la această sfințire a bisericii. Pot să vă spun că am mers în mai multe biserici înainte de a opta pentru dumnealui și eu zic că îmbină foarte bine și esteticul, și tradiția, și erminia, și simbolistica. Aici ar trebui să explicăm cuvântul erminia, adică o biserică nu se pictează oricum și există niște canoane, există niște reguli. Da. Scenele se pun într-un anume fel, sfinții se pictează într-un anume fel, da. Chiar și cutele și culoarea la veșminte contează simbolizează ideea de sfințenie. Da, și aici s-a mers mult, au fost pictați mai mulți sfinți militari, deși noi suntem o instituție demilitarizată, dar care păstrăm oarecare structură militară, există și unitate militară. Trebuie să vă spun că în acea curte nu există doar Inspectoratul Județean de Poliție, sunt și alte instituții importante ale statului militarizate de această dată. Pe lângă Sfântul Mina avem și Sfântul Gheorghe, care este un sfânt militar prin excelență. Sfântul Mina a fost sărbătorit chiar ieri în Biserica Ortodoxă, deci am vrut să marcăm practic și primul hram prin această prezență a 3 ierarhi ai bisericii noastre, în frunte cu Preasfințitul Laurențiu, Preasfințitul Nicodim și Preasfințitul Episcop Gurie. Oricum, e un început frumos, să zic așa, de umanizare și de deschidere a unor instituții. Pentru că de multe ori stai și te uiți, când vezi o uniformă, bun, în trecut și iarăși înaltul Laurențiu remarca foarte atent ieri că o unealtă, un instrument, da, în cazul ăsta, un instrument al ordinii publice poate fi folosit, care nu e nici bun, nici rău, dar poate fi folosit spre bine sau poate fi folosit constructiv sau destructiv. Da. Da, este adevărat. De aici vrem să plecăm nu doar cu aspectul religios, ci și cu aspectul social. Pentru că am intenția, nu vreau să dezvolui foarte multe lucruri, nu că aș fi superstițios, dar mi-e teamă să nu le pot îndeplini și peste câtva timp să-mi spuneți, bun, ai făcut ceea ce ai promis și n-ai făcut. Nu, am vrea chiar... Aici e periculos, să știți. Cu mine cel puțin e periculos, de-aia nu vin politicienii la mine în emisiune. Crăciunului, vorbim de niște concerte de colinde, poate susținute de polițiști, în măsura în care vom avea oameni și avem oameni talentați. Venim să filmăm. Cu siguranță. Poate și a merge cu mici cadouri la copii nevoiași, tot prin această biserică. Regia tot îmi dă idei, am înțeles, regia. Cea mai tare idee pe care vă dau eu vouă de data asta e hai să luăm publicitate, că e și 25, dacă suntem de acord, publicitate și revenim. După cum ați văzut și în promo, astăzi ediție specială de la ora 21 HD Party. Alin Nuț, Corina Budnariu, Trupa One? Măi, eu n-am ascultat de Trupa One asta, dar uite, astăzi o să stau să mă uit la emisiune. Din cine? Și că las-o așa, în sfârșit, nu știu ce band, mi-a zis ceva cu La Band. Regia face mișto de mine, eu nu știu dacă există La Band, în sfârșit. Pe bune, mă rog, în sfârșit, de unde să știu eu ce trupe apar pe One.
artiștii trupei One vin de la ora 21 la noi în studio, oricum vă mai anunț și pe finalul emisiunii. Ne întoarcem la cele spirituale, mă, fraților, că la band, auzi, la band. Glumesc, stimați telespectatori. Probabil că o fi auzit și eu, că vă dați seama că am două fete care, sunt la vârsta adolescenței și ascultă multă muzică. Deci nu se pune problema să nu știm, dar mai fac și eu pe prostul, vorba aceea, ca să vindem. Bun, sunt foarte curios cine a contribuit. Nu vreau să-mi dați nume de firme, dar toată lumea o să vină și o să spună, uite măi, fraților, într-un timp record, un an de zile, cât de greu, cât de ușor a fost, cine a contribuit, cum v-ați descurcat? Putem spune că o biserică din lemn se ridică foarte ușor, în sensul că... Dacă ai bani. Da, dacă ai și bani, dacă îți ajută Dumnezeu. Este o structură destul de simplu de realizat, în sensul că firma care s-a ocupat de construcție deja a mai făcut o biserică, tot pe aceasta, în cadrul firmei, a asamblat fiecare bucată din biserică, le-a numerotat, le-a dus la noi și într-o săptămână au construit-o. Deci a fost un lucru oarecum simplu de realizat, după care au urmat toate celelalte finisaje. Pictura în sine, nu știu dacă o să mă credeți, a durat o săptămână. Cu iconostas cu tot 2 săptămâni. Deci undeva în 2 săptămâni s-a finalizat pictura. S-a făcut pictura. În timp ce am fost la o emisiune de-a dumneavoastră, pictorul a pictat din mână toată partea superioară a bisericii. Conturul. Vă dați seama că e o performanță... Fiecare avea rolul lui și ne-am fost impresionați de la o oră la alta să vedem cum fiecare avea rolul lui. Unul făcea fețele, unul culorile, unul finisajele. Fiecare avea foarte clar sarcinile împărțite. Lucrurile s-au mișcat destul de repede din acest punct de vedere. Ne-am bucurat, desigur, am avut această satisfacție. Am vrut să ne legăm, să ne impunem să ne legăm și de această dată de 11 noiembrie, pentru că altfel probabil că ar mai fi durat foarte mult, dar ne-am ambiționat. Din cursul verii trebuia să fixăm o dată. Știți cum este procedura, trebuie comunicat ierarhului locului ca agenda acestuia să permită în data respectivă să vârcească o astfel de slujbă și am zis, bun, haideți să stabilim cu 3 luni înainte. Fixăm 11 și trebuie să ne ținem, deși eram într-o fază destul de îndepărtată de ceea ce există acum, dar ne-am ambiționat, am turat un pic motoarele și am reușit să finalizăm invitația... Un nou telefon. Da. Un nou telefon. Bună seara, domnul Dan Neacșu, telespectatorul nostru fidel. Bună seara, domnul părinte, bună seara, domnul Mihuleț. Îmi pare foarte bine, acum fiind o dovadă vie a vechiului regim, cum să spune, îmi place că ați făcut această biserică la această instituție care a fost păcătoasă și în trecut. De ce vă spun asta? Din condițiile care sunt protestant în casă, nu găsesc că mint. Mi-a plăcut că ați spus că se botezează copii acolo în incinta miliției, foste miliții, că nu erau blocuri atunci. Mă rog, vreau să spun că am fost botezat la clandestin, că normal era, dacă taică-mi ortodox, o fată să merita după nu era la ortodox. De asta s-a protestant, pentru că taică-mi Neacșu Ioan a fost acolo ofițier și nu ne-a lăsat să mă botezeze și m-a botezat acolo la reformat la mama mea. Deci foarte interesant ce îmi spuneți dumneavoastră. Deci cu asta mă bucur, pentru că mi-a plăcut că ați făcut picturile acele frumoase, clare, într-adevăr sunt niște reguli, că am făcut și eu icoane pe sticlă, cu ceraculor, cu ăsta. Mulțumesc pentru ce ați făcut și a devenit poliția Deva mântuită din punctul meu de vedere, că șterg păcatele că am fost botezat în secret. Am menținut asta pentru că mulți tineri se pare normal treaba asta. Vedeți că nu e normal. Acum încă viu, încă mămica trăiește, mătușa mea trăiește, să vă spun ele cu ce greu m-au dus la biserică, la reformați, ca să n-audă ăștia de la securitate. Mulțumesc că m-ați ascultat. Mulțumesc, domnul Dan Neacșu. E foarte important să spunem lucrurile acestea și mă bucur că ați spus o realitate pe care noi o știam și am învățat-o în facultate sau am trăit-o sau am auzit-o. Care suntem născuți mai prin anii 70, 60 și... Nu, 70, după tot 70, tot anii 70. Ideea este alta. Multă lume nu înțelege acum. Stau și arată cu degetul. Ce mă construiți atâtea biserici? De ce atâtea cruci? De ce faceți nu știu ce? A fost o vreme în care nu se putea duce lumea la biserică chiar atât de ușor și unii riscau să-și piardă pâinea cea de toate zilele.
Da, este, din păcate, este adevărat. Am prins și o parte, nu am o vârstă foarte înaintată din acea perioadă, dar oricum este o necesitate socială, în primul rând. Faptul că a fost plină curtea poliției de oameni cu frică de Dumnezeu, de regulă este plină curtea poliției de răufăcători, care sunt aduși cu dubele, forțați să intre acolo. Iată că de această dată oamenii au venit de bunăvoie, au umplut curtea poliției, deci este necesar un astfel de loc de rugăciune. Au colegii din regie o curiozitate. Da. O să spovediți că vorba aceea, sunteți hirotesit și duhovnic, dacă vine un răufăcător să se spovedească, îl primiți? Nu doar, desigur că îl primesc, nu am niciun fel de prejudecată vis-a-vis de starea morală a unui om. Din contră, Mântuitorul spune foarte frumos că nu cei sănătoși și cei bolnavi au nevoie de doctor. Deci vă dați seama că și la Mântuitor au venit vame și au venit oameni păcătoși care s-au vindecat. Deci important este să-ți conștientizezi păcatul. Atâta timp cât un răufăcător vine să se spovedească, înseamnă că primul pas l-a făcut spre bine. Spre a se întoarce. Spre a se întoarce la Dumnezeu. Luăm un nou telefon. Bună seara! Și e ton. Da. Am înțeles. Și chiar reveniți, vă rog frumos, ați lăsat receptorul jos sau s-a întâmplat ceva, vă rog, reveniți cu telefon. A intrat microfonul în protecție, am înțeles. Bine. Probabil că întrebarea vrea să bată în altă parte. Cum vei face? Vei fi mai mult polițist sau mai mult preot? Sau cum? A fost una dintre întrebările pe care au pus-o colegii mei reporteri. Da. Știu, la sincronul de ieri, dar există și secretul tainei spovedaniei. Vă dați seama că nu poți ca și preot să mergi imediat la șeful Serviciului de Investigații Criminale să spui stai că l-am prins, el este. Am înțeles. Dar există... a revenit telefonul. Deci e clar că secretul spovedaniei trebuie să primeze. Bună seara, sunteți în direct. Alo, bună seara, domnilor. Bună seara, domnului invitat. Felicitări pentru hirotonisirea care a avut loc. Hirotonit a fost mai de mult. Așa vă rog. M-a deranjat următoarea expresie. De acum au și polițiștii unde să facă botezuri sau să facă cununii. Oare până acum n-au avut unde să facă cununii și botezuri? Nu, am vrut să spun altceva, că se vor simți legați de instituție mai mult decât până acum. Dacă dăm banda înapoi o să vedeți că... Bineînțeles că eu cunosc colegi de-ai mei care sunt foarte activi în parohiile lor. Chiar am un băiat de la rutieră, nu o să-i dau numele nici. Așa, haideți să nu asta. Eu vă felicit pe dumneavoastră, domnul Nițu, din suflet vă felicit, dar mi-este tare frică că în modul în care domnul Miholeț realizează emisiunile, rețineți ce vă spun, cred că așa zis și pocăiți, o să ne depășească într-o zi de nu o să mai putem vorbi de ortodoxism. Credeți-mă, dacă domnul Mihuleț, ca un preot, care într-adevăr este, vorbește în emisiuni și politică și despre tineret și de... Nu, astea în alte emisiuni au rostul, nu în emisiunile pe care le facem unde este un preot prezent. Pe dumneavoastră v-am văzut și în calitatea de purtător de cuvânt al Poliției de Vas și v-am respectat, vă respect și acum. Haideți să ne gândim cel mai bine acum să mobilizăm pe toți oamenii care au beneficiat sau care respectă pe domnul Traian Berbeceanu și să fim alături de dumnealui să scape de această povară care i s-a pus nemeritată în spate și să ne rugăm lui Bunul Dumnezeu și să fim uniți și ca acest om să scape, ca să putem să mai avem liniște în oraș, liniște în județ, liniște pe străzi și așa mai departe. Dacă noi ne lăudăm numai cu aceste lucruri nemaipomenite și minunate, care nimeni nu spune, Doamne Dumnezeule, sunt perfect creștin ortodoxă, dar acum sunt momente mai importante decât să ne lăudăm cu alte chestii. Haideți să ne rugăm Bunului Dumnezeu ca pe domnul Traian Berbeceanu. N-am avut
Nici o tangență cu dumnealui, nu-l cunosc, dar trăiesc de 100 de ani în ghilimele în acest oraș și am văzut ce minunății a făcut. Lucru Doamnă, pentru care copiii mei, nepoții mei pot să meargă pe stradă. Da, vă rog. Deci, mulțumesc pentru că mă apreciați, mulțumesc că... Eu nu spun că nu vă apreciez. Mulțumesc frumos. Dar calitatea dumneavoastră să vă spun ceva, de preot. în calitatea mea de om și de preot am ieșit cu tricoul cu Traian Berbețeanu, nu-l port astăzi. Dar mâine nu probabil o să-l port. Mulțumesc pentru nu. telefon și nu mai am ce să povestesc cu dumneavoastră dacă aduceți subiectul în această emisiune când eu discut despre cu totul și cu totul altceva. Și când n-ați intervenit, când am avut invitați și acum am intrat și v-am lăsat să vorbiți, uite. Așa, dar câteodată trebuie să punem și punct. Și vă mulțumesc că vă uitați la emisiune cam tot timpul și că mă apreciați la modul deosebit. Da, bine. Vă rog, domnul Dițu. Da, e interesantă intervenția. Oricum, făcea doamna referire la, așa zis, și pocăiți. Vreau să vă spun că unul dintre prietenii mei cei mai buni este domnul Florin Bolosin, care știți că este un polițist de excepție, un bun creștin. Noi avem o relație foarte bună și profesională. Nu încercăm să facem o concurență sau să afirmăm că noi am fi mai grozavi fiind majoritari. Încercăm să cooperăm pe latura socială atât cât se poate, astfel încât să ne manifestăm ca și creștini, așa cum spune Hristos, că din faptele voastre vor cunoaște ceilalți că sunteți ucenicii mei. Deci nu este vorba de niciun fel de concurență aici. Și iarăși foarte important că spuneați că de ce ar fi prea multe biserici. Unii reclamă lucrurile astea și dacă intrăm pe rețelele de socializare, mulți ar vrea ca preoții să tacă, să-și vadă de treabă numai în biserică acolo, dar să nu zică nimeni nimic. Ar fi mai multe biserici decât spitale sau decât școli sau și așa mai departe. Dar gândiți-vă că la spitale merg doar bolnavi, la biserici vin și sănătoși și bolnavi, la școli merg doar tinerii care sunt în perioada de formare, școlară. În schimb, la biserică vin și tinerii și bătrâni, deci toate categoriile de vârstă, profesionale, intelectuale, de orice natură sunt prezente în biserică. Deci biserica este practic oglinda unei societăți și cu cât mai multe biserici, eu zic că oricum biserica nu are cum să dăuneze prin morala și prin valorile pe care le promovează societății. Și vă spuneam că împărtășim foarte mult ca și instituție, poliția și biserica, aceleași valori morale, dreptate, adevăr. De aceea ne-am și referit la acest monument al polițistului care este creștin. Polițiștii sunt creștini și până la această biserică, desigur că se botezau. Știți, aici avem o problemă foarte, foarte mare din punctul ăsta de vedere cu creștinismul pe care iarăși vin și unii vor să fie creștini numai acolo, la biserică și puțin câte puțin acasă. Și dacă nu devenim o țară creștină în atitudini, esență, exact, în gândire, în comportament. Chiar și în politică, doamna care mă criticați, mă înțelegeți? De aia mă iau eu de politicieni întotdeauna și de aia nu poate să aibă zi bună cu mine, pentru că mint. Calcă una din cele 10 porunci, păi și atunci eu ca preot sau ca realizator de emisiune să zicem că n-aș fi preot. Ce? Credeți că nu m-ați criticat? Nu mă suportați, știu eu de ce, de la partidulețul ăla, știm noi care, acoi partiduloi, știți? Va fi un partiduleț, ascultați de mine. Viața nu ne înșală. Dar mă rog, că aici știm cam pe unde se bat niște lucruri. Bun, părinte, important este un lucru, că s-a făcut, s-a târnosit, deja programul slujbelor religioase va fi în fiecare duminică? Da, în fiecare duminică. Vom încerca și Acatistul Sfântului Mina, pentru că am observat că foarte multă lume dorește acest lucru și Sfântul Mina fiind ocrotitorul Sfântului Lăcaș, este necesar să facem și acest lucru și taina Sfântului Maslu, toate slujbele obișnuite, desigur în măsura în care și programul ne va permite, pentru că avem și această dublă slujire, să spunem, și a lui Hristos, dar și binecunoscută activitate de purtător de cuvânt, care este o activitate destul de complexă. A revenit doamna care mă certa, dar nu mai lasă intre eu în emisiune, pentru că eu am ascultat-o, dacă dânsa n-a văzut că am intrat cu tricou cu Traian Berbețeanu, de m-au înjurat toți absolut. Păi n-avem ce să povestim, doamna, adică să fim serioși. M-au înjurat colegii din presă, m-au înjurat unii alții. Ce mă tu? După aia îmi spune de Traian Berbețeanu, doamna. Adică știți? Să vorbim ce? V-am ascultat punctul de vedere, mulțumesc. Da.
Deci va fi în fiecare... Da, duminică ne vom întâlni. Duminică vă veți întâlni. Sigur că da. Cu credincioșii în parohia dumneavoastră, eu la mine în parohie. Nu este o parohie propriu-zis. Eu fiind preot onorific, este o instituție, o biserică a unei instituții publice în care sunt bineveniți toți credincioșii. Mulți au spus, bine, acum depindem ca și parohie de dumneavoastră. Nu, fiecare are libertatea de a-și alege potrivit simțămintelor proprii, ca și doctorul. Nu poți să impui un anume medic. Iar doctorul, știți că există această paralelă, la fel ca și duhovnicul, exact, pentru că cu duhovnicul sau mergi cu să te spovedești acolo unde te simți bine și unde te simți împlinit. Poți să nu se poate înseamnă o distanță de 100 de kilometri. În materie religioasă chiar nu poți să impui cuiva să meargă undeva. Fiecare este liber, tocmai asta înseamnă și libertatea de credință, libertatea de manifestare religioasă, care este una dintre valorile principale ale democrației. Fiecare este liber să-și aleagă biserica, ce îi se potrivește, preotul care îi se potrivește, credința care îi se potrivește, fără a face niciun fel de propagandă într-un anume sens. Bun. Am văzut, ca să încheiem emisiunea, că mai avem 2 minute, am văzut că ați fost distins și cu un rang, că de asta purtați de ieri cruce la gât, nu orice preot. Da, este și au fost distinși și colegii dumneavoastră. Și chiar aș dori să-i mulțumesc public atât conducerii Inspectoratului Județean de Poliție, șefului serviciului logistic care s-au implicat într-un mod deosebit, dar și, în primul rând, preasfințitului Părinte Episcop Gurie, pentru această apreciere deosebită. Pot să vă spun că socrul meu, care este preot, a primit această distincție cu câteva luni înainte de a se pensiona, deci după o activitate de 40 de ani de misiune și pastorație și preoție grea la țară, în condiții deosebite. Așa a vrut Dumnezeu, ca eu să primesc acest titlu onorific după un timp oarecum mai scurt, dar sper să-l merit, să dovedesc în continuare că a fost o alegere bună. Au fost premiați, să zic așa, decorați cu o distincție bisericească, crucea șaguniană pentru spuneam despre domnul inspector șef, comisar șef de poliție Dumitru Liviu Gabriel, care s-a implicat într-un mod deosebit, și despre șeful serviciului logistic, domnul comisar șef de poliție Ilie Iovănescu, care au primit într-adevăr o distincție deosebită, crucea șaguniană pentru mireni, cea mai înaltă distincție pe care Mitropolia Ardealului o oferă pentru această implicare, dar și alte autorități publice, locale, centrale, care au sprijinit această inițiativă într-un mod deosebit. Vorbim despre Consiliul Județean, primărie, prefectură și așa mai departe. Eu am fost tare bucuros să-i văd pe șefii dumneavoastră, sau mă rog, șef, colegi, primind această distincție, pentru că e timpul să devenim creștini în esența noastră. Da, sunt multe de făcut, niciodată ne putem declara cunoscători sau practicanți desăvârșiți ai credinței, întotdeauna avem ceva de învățat unii de la alții și toți de la... numai unii zic că 100% creștini ortodoxi perfecți. Da, mă rog, în sfârșit. Mulțumesc, părinte și stimate colegi, și felicitări încă o dată. Stimați telespectatori, nu plecați nicăieri, astăzi de la ora 21 urmăriți ediția specială HD Party, prezentată de Alin Nuț și Corina Budnariu. Invitați sunt artiștii trupei One. Urmăriți emisiunea și puteți câștiga invitații la concertul de mâine, 13 noiembrie. Asta cu concertul n-am zis-o înainte. Stimați colegi, da, n-am văzut-o. Deci, ediție specială de la ora 21, dar până atunci, cu doar în 50 de minute. Și mâine discutăm despre învățământ. Până mâine, nu uitați, România nu e a lor, e a noastră.